Tot episod. Bună sănătate și astăzi ne jucăm un joc. Ca trebuie să ajungem la destinație. Hai, gata, gata. E tu ai zis. Ok, să și împreună. Continui. Nu! Se cată. Nu, iată, ce treabă mică. Taci! Nu se aude nimica. Bucilă, bă! Acum. No. No. Băieți, ăsta multe ore aici, foarte multe ore, să știți, o să ne vedem după. Nu lângă mine. Când am terminat asta. Hai, revenim. Hai că am revenit. Chiar imposibil. Imposibil. Dacă nu am zis, am Apaiai. Ia vezi totul. Stai, îți dau eu, ia. Fatiță! Matiu. Uite. Eu zice, uite, Ce era 4 gradi 1 de acolo? E tipo quando sta per morire perché si è mosso. Ce faci? Poți să joci Roblox? Ok. Ui, dar știi ăla cu The Intruder? Am făcut videoclip, știi? Și doar că mie nu mi s-a filmat. Poate vrei să rejucăm?
Știi că am făcut episodul de Intruder, știi, nu? Doar că mie nu mi s-a filmat. Poate vrei să jucăm. Din nou de la capăt? Da. Da. N-ai vrea? Ok. Na, cum vrei tu. Trebuie să terminăm. Băieți, nu rușesc deloc. Mai e de asta că acum trebuie să fac Da. fratele meu și o să asculte melodii de copii și... Ok. Să știți că eu nu mai vreau să stau aici 30 de ani. E serios, cu? Băi, Luca, tu mai joci Brawl Stars? Imposibil, băieți. Uitați-vă Da, la mai joci? aici, imposibil. Da, doar că... Imposibil. Să nu mai joc o leacă, Nu înțeleg, dar și am imposibil. scroller pe un alt cont ca să aibă mai mare decât asta. Deci nu mai... Aoleu, Deci nu mai vezi, nu mai joci, pentru că s-a spus sină, că nu mai tăină, joci. la papeună. Da, dar pot juca. Dar ți-am spus ce s-a întâmplat. Holy shit. Și el ți-a spus să nu mai te joci? Pentru niște timp, dar deja au trecut destul de mult timp. Eu mi-a spus, îmi zice că mă pot, dar a început cam mult. Doamne, dacă rușesc. Cred că acum Ce fac? Ok. Bombastița de asta. Taci. Sărăm Fucking shit. acolo că se deschis. Deci, vrei să ne jucăm? Imediat, stai un pic. Soda și ha. Ia, o. Băi, atunci vrei să mă suni atunci când poți vorbi? Când poți să joci? Ia, o. Fac video. Să te sun când pot. Ah. Deci te poți juca. Ok. Eu am înțeles că mai te poți juca. Ia. Băi, Mateo. Dar ne jucăm un pic de Brawl Stars să ne încălzim. Pentru că a apărut un event cu un fel de campionat cu duo, știi? Cu Showdown duo. Și mai întâi ne încălzim, iar apoi jucăm ăla, da? Da, da. Dar acum doar ne încălzim ca să fim încălziți. Ca să fim încălziți pentru... Cum te cheamă pe Brawl Stars? Băi, că încă mi se încarcă. Ok, da, uite, am aici la prieteni. Eu sunt Brocris. Ah, ăsta ești tu. Brocris. Uite, vezi eventul? Săracă, săracă. Vreau să iau ceva free din shop. Nu am intrat în ceva timp. Băieți, am reușit. Asta foarte simplu. Duo Showdown Challenge. Ăla este challenge, dar noi mai întâi jucăm un pic de ăsta, apoi jucăm challenge-ul. Asta de joc. Ce mod asta de joc mai atunci? Ah, e un fel de mod Ok, de joc băieți. care a fost băgat acum mult Fete. timp, doar că s-au scos, iar acum s-au băgat iar. Vrei să vezi noi? Ok, să mergem încet. Hai să mergem către... Nu mai știu exact. Vrem. Deci vrei să încercăm asta? Hai. Fără aspect. Ok, așteaptă doar o dată să-mi schimb caracterul, că vreau să iau max. Cred că e un fel de bounty, dar nu mai știu sigur. Ia. Hai să vezi. Ah, aici trebuie să facem kill-uri, trebuie să facem 10 kill-uri ca să câștigăm. Înțelegi? Trebuie să facem... Ok, 10 kill-uri, vezi acolo? să mai probăm încă o dată dacă... Seamănă mult cu un alt joc, ăla cu takedown, în care trebuie să-i învingi pe aia 3 până mică. Acum.
În total să fiu numai 3 jocuri. 3 jocuri să fie în total. Ok, bine. Și a ținut plouat așa tare, Sebi? Nu, aici la Craiova nu. În sens, la Craiova nu ploua. Aoleu, am uitat că sunt Crow. Eu cream că sunt Spike. Ok. Nu mai muri, Luca, că tu ai murit de o grămadă de ori acum. Am murit. Ok, hai, cum să duce așa? Dacă nu... Bine să stai. Da. Mi-au scăzut 6 trofee. Ok, de data asta să fiu baronul Mimoare. Băi, ia ceva la apropiere, uite la hartă, la I-ul ăla. Vezi I-ul? Ia, stai să văd. Stai Ești- să văd, a, da, Iul. Da, Da, sunt. da, uite, ce... Cu aia pot să dau heal, dacă dau în tine. Nu știu ce să zic. Oh, no. Băi, Dynamax de Crăciun aici. Dau și poison damage. Ce? E și Dynamax de Crăciun în meci. Unul vechi ăla. O să fie greu meciul. Ok. Ok. Fucking shit. Fugi! Nu mă mai lăsa să... Ok, am ajuns și la nivelul 11. Unde? Hai. Bă, uite avionul! Trebuie să bat avionul ăla. Uite, e frică. Holy shit. Băi, ia ceva cu rank mic. Ok? Sandy. Rank mic, Luca. Stai că-ți dau eu unul. Uite, ia pe Mortis. E bun asta. Las că e bun asta. Hai bă, ascultă-mă, ascultă-mă. Bă, da. Da, mă, dar acolo asta pot să dorm. O să câștigăm, Luca. Luca, o să câștigăm dacă ține pe Mortis. Punem pariu? Holy shit, cum e asta? Pare o giostră. Ma che è successo? Deci, încet, încet. Oh, hai, fugi că am ajuns! Asta e foarte simplu cu pisica. Dumnezeul mamei voastre. Marșă. Ok, bun. Foarte bine, băieți și fete. Am ajuns. Holy shit. Holy shit, ce era să mă prindă. Eu atât la aici, cu noroc au ăștia. Na, nu mai am noroc, gata, au murit. Are you serious right now, bro? Ia să ne... Hai că-ți dau la Nico, pleacă. Dumnezeul tău. Am câștigat, mă, tare. Bă, am câștigat 3 trofei, da? Mie mi-au dat 3. Ok, ce să fiu acum? Ce vrei? Deja am ajuns la nivel Treabă, 15. Deja. Mamă, Willow. Oh, bă, Mamă. era
un brawler care îl chema Ian. A? Era un brawler care îl chema Ian. Bine, un om care îl chema Ian pe joc. Nu știam. Tu știi ce înseamnă asta? Ce? Se joacă Ian cu noi. De ce? Mă, cum e ăsta? Pentru Ăsta mi-a preferat. că de aia, bă. Dar ce e Ian? Eu cântăresc, bă. Ah, Michael Jackson? Da! Vede că vin și am... De ce ți-ai folosit somnul pentru nimica? Astăzi, ca să dau healing. Astăzi dacă o dat, deci astăzi când am fost la școală de vară, am pus să dansăm și era să dansăm pe o muzică lui Michael Jackson. Ok. Am pus să dansăm pe o muzică Michael Jackson. Fucking shit. Mi-am luat un skin cu amintiri vechi, bă, Luca. Am și eu skin-ul. Știu, dar... Da. Amintiri din copilărie. Amintiri din copilărie cu Luca Gheorghiafa. Ok. Ok. Nu mă, nu mai pun nici Nu! problemele Hai, mele. hai. Ok. Dumnezeu, mătii. Da. Dumnezeu, mătii. Ce? Atunci cum te cheamă? Ah! Ce m-a speriat. Ok. Măta, mă. Aoleu. Ce vorbești așa? Am aici un... Frumoase. Eu cu tine vorbeam, bă. Bine, sărățătule, Nu! Pe prima oară am căzut. Băieți și fete. Așa o să stau la Nigor. Nu! În Senegal. În Senegal. Știi când... mă duc să-ți dau la nigăr. Eu spun la nigger. Dacă tot mai comentezi. Ce ai, bă? Hai să arătă singur. Mateo, să-ți dau la nigăr. Să-ți dau și eu la nigăr. Dar și eu să-ți dau. Mateo, să-ți dau și eu la nigăr. Da, și eu oricum. Ți-au spus să taci. Ți-au făcut semnul din Brazilia cu fotbalul. Ei, poate să-i rătopsi, mai fucking shit. Nu! Băi, Luca, auzi bărțile astea foarte frumoase, e ca mine. Everybody să-i rătopsi, mai shit. Nu m-am filmat video. Scuzați băieți și fete, scuzați-mă că era cineva cu urlat și nu mai tăcea din gură. Oricum, jocul ăsta să fie un pic mai lung. Rozaul, mă. Trebuie să ajungem la 20. Când am ajuns la 20, putem să schimbăm jocul. Îi puteți 2 medicamente de aia. Dar le spui că, mai bine le spui că zice că să... Nu vine nici nu știu ce. Nu mai nu te mai putea căldurarea asta. Păi, corect. Păi și aici, pe acolo, nu puteai să intri în bucătării? Fugi, fugi, Luca, fugi. Vă place fusul? Fugi. Ok. Oh, fucking shit. El a lișteaua. Băieți, am ajuns. Ușa, nu se Păi nu e posibil să se închide ușa. Închide ușa. Bă, mai tac, bă, nu mai terați așa cu ușile. Ce aveți, mă? Că vine măta acum, uite că e colea aproape și începuși. Fac video. Fac codul, dacă mă înțelegi. Nu, dar tu mai știi atunci când Madalin a făcut... Madalin Talent? Nu există. Nu există. Madalin Talent.
Băi, mai știi atunci când Mădălin avea o Care fetiță Mădălin? de rang 35. Apoi l-a scăzut, apoi l-a scăzut la 10 trofee. Mă știi? Doamne. Mădălin când era mai mic. Mădălin ăla cu Brawl Stars, mă. Nu ăla din Five Da, nu Game. mă uitam la Brawl Stars când eram mic, pentru că aveam și eu Brawl Stars. What the hell, mă? Mă uitam doar dacă n-aveam jocul ăla. Uite, i-am găsit. Bro. Bro, Mădălin talent. Stai că-ți dau like. Să-ți dau like. Pega barosul. Pega buboșita, nu mai dau. Ăla, vezi câte trofee am? Ăsta la el. 10. Holy. Pe bune, tu vezi câte trofee am pe cont? 507. Pe cont, mă, omule. Nu te... 99, uitați câte. Am 21.448. Legit. Da, vorbesc serios. Nu mă crezi? Da, știu, e fain. Păi tu ai zis... Deci... Scuze-mă. Păi da. Deci oamenii mereu cred că glumesc serios și că sunt serios atunci când glumesc. Ia-le pe toate că va veni unul și o să-l ia. Acum nu te dă în mijloc, o să mori. Dar nu la ăla, nu-l lua. Așteaptă-mă și pe mine. Dacă vine cineva. Mama e pe mai. Ce făcut la Pe F. Hai, vino. Oh, bani. Te-am mușcat până sunt țări? Acolo. Bă, dar cât Ok, de- foarte bine. Ce? Am ajuns la... Când ajung la 20, Păi nu mai o să terminați primul joc. Să începem cu al doilea joc. Ok. Acum e închis. Treci. Fugi, că eu l-am omorât pe ăsta. Hai că l-am băgat pe bola geață. Mă rog. Fucking shit, man. Băieți, am ajuns. Hai să începem cu al doilea joc. Vedem după